Numărul 7. Marco Materazzi. Marco Materazzi este un apărător italian dur, cunoscut pentru agresivitate și pentru momentul care a intrat în istorie. Finala Cupei Mondiale în anul 2006. Acolo l-a provocat pe Zidane până când francezul a cedat și l-a lovit cu capul în piept. Zidane a fost eliminat, iar Italia a câștigat trofeul. De atunci Materazzi a rămas în ochii publicului ca omul care l-a scos pe Zidane din finală. Pe teren era cunoscut pentru faulturi dure, pentru gura mare și pentru conflictele aproape cu toată lumea. În afara terenului a fost implicat în mai multe scandaluri cu fanii și a fost acuzat de comportament nesportiv în mai multe ocazii. Cu toate astea, în Italia este considerat erou. Materazzi este dovada vie că poți fi urât de toți și totuși respectat că ai făcut totul pentru echipa ta. Și ăsta e doar unul din cei 10 jucători cei mai urâți din fotbal. Dacă vrei să vezi totul complet, intră pe canalul meu de YouTube. Hai cu un subscribe să vezi tot ce urmează pe canal.